Într-un univers în care totul este energie, noi suntem conștiințe. Suntem bucăți de energie, mai bine spus, infoenergie. Suntem părți extrase din cea mai înaltă infoenergie care există, conștiința supremă, și avem la microscară toate însușirile acesteia, fiind în același timp compleți. Această conștiință supremă din care am apărut poartă diverse nume. O știi ca fiind sursă, creator, Dumnezeu sau oricum altfel vrei tu să-i spui. Numele pe care îl dai acestei conștiințe supreme este mai puțin important câtă vreme înțelegi ce este ea, chiar dacă această înțelegere nu poate fi cuprinsă de mintea umană în toată complexitatea ei. Fundamental, în esență, asta suntem, infoenergii, și provenim cu toții din această sursă supremă. Iată de unde vine și ideea de interconectare, adică conectarea cu toate celelalte conștiințe, idee insuficient de bine înțeleasă de unii sau folosită în sens manipulativ de alții. Însă, pentru a experimenta viața pe acest pământ, ne este necesară întruparea. Așa a apărut corpul nostru fizic, care conține aproximativ 100 de bilioane de celule, organizate într-un mod de-a dreptul magnific în țesuturi, organe și sisteme, toate perfect funcționabile și adaptate la viața terestră. Fiecare organ are rolul lui bine stabilit în acest biocomputer care suntem, astfel încât toate interacțiunile să realizeze și să păstreze în condiții optime funcțiile vitale. Tot ceea ce cuprinde întruparea, adică partea noastră materială, este ca un vehicul sau ca hainele care ne îmbracă esența, necesar sau necesare pentru a ne trăi viața pe acest pământ, însă total inutile în orice altă dimensiune unde există exclusiv energie, esența fiind, desigur, conștiința. Experiențele conștiințelor noastre în multiplele întrupări trăite au facilitat o dezvoltare constantă a fiecărei conștiințe, care, în acest mod, a înmagazinat informație și a evoluat. De aceea, conștiința nu este doar energie, ci este energie încărcată cu informație. Și nici nu-ți poți imagina cât de bogată în informație este conștiința ta dacă tu nu ești complet conectat cu ea. De aceea, trezirea spirituală, cea care produce această conectare, îți va aduce o percepție a vieții extraordinar de diferită. Pentru că, în acest mod, vei accesa informații din conștiința care ești. Nu vor veni toate odată, nu-ți poți reaminti totul instant. De altfel, creierul tău nici nu ar putea face față unui astfel de asalt informațional. Însă, treptat, multe informații se vor descărca, apoi dezarhiva, ulterior înțelege și, în final, integra. O să descoperi singur atunci când te vei trezi. Noi, conștiințele trezite, suntem aici și te așteptăm.